Așa, și vreau să facem... Așa, aș vrea să fac... Așa, facem un târnăcop și o lopată. Încă 6. Vreau să fac o sabie din lemn. Încă o sabie. Așa, și cam atât. Așa, am uitat să facem topor, dar n-are nimic. Așa, dacă vreți să faceți și voi asemenea, cum să spun, asemenea videoclipuri, căutați magazin, dacă sunteți pe tablet de MoboCard și puteți face știți acolo un purcel. Așa, am făcut un pic de carne, dar e destul, noi vrem și de la găini. Găinile s-ar putea să lasă 2-3 ouă. Și mulțumesc pentru acest videoclip. Am uitat să lăsați buton de like, câte chestii de astea, nu știu ce sală, dar în curând, nu, eu chiar vă rog să îmi apară niște provocări, cumva să spun, niște provocări nebune, că le face pe toate eu. Mai avea timp, că știți că acum e cu școala și chestii. Trebuie să vă spun eu, nu rămân repetând, am încheiat mediile la mate cu bine. Nu s-a obsedat de ala care stă în continuu în fața monitorului. Adică la matematică media cu bine. La matematică foarte bine, îmi place foarte mult matematica. Dacă n-ar fi matematică, n-am mai exista, știți. Da, și vreau să intrați pe pagina mea de Facebook. Tironiu, nu ți-am o poză cu mine. Mâine te voi face și cu facecam. Hai, curci, porc. Așa, promovarea. Vreau să vă rog eu frumos. Abonați-vă și la Costel Mondoca. Știți? Băieți, îți veni un mesaj. Așa sună mie când vine mesaj. Stați așa să o cresc. Așa. Acum am băzui doar. Așa. Trebuie să mergem, trebuie să ne culcăm. Astfel ne putem cu zombalăi. Și să rău, știți cum este. Ai, trebuie să-mi dai chestii astea. Habar n-am ucis. Am făcut vreo 2-3 videoclipuri. Chiar de așa, și vreau să încheiem aici acest episod. Cam atât cu acest episod. Vă rog să vă abonați la Constantin Mondoca, Eduard Mondoca și la mine. Lăsați un buton de like și vă rog eu frumos. La revedere. Vă salut!